Bună ziua, dragii mei, și bine ați revenit la un nou episod din seria despre trup, minte și suflet, locul în care discutăm despre sănătate și dezvoltare personală. Sunt Diana Todoruț, coach și terapeut prin hipnoză, iar astăzi abordăm un subiect care ne influențează pe mulți dintre noi: încrederea în sine, sau mai exact, lipsa încrederii în sine și impactul acesteia asupra vieții noastre personale și profesionale. Pentru că de la deciziile mărunte de zi cu zi și până la momentele care ne definesc, nivelul nostru de încredere poate face diferența între a acționa cu curaj sau a rămâne blocați în gânduri negative și frică. În discuția noastră de astăzi vom explora împreună legăturile între încredere, lipsa de încredere, curaj, frică și perfecționism și vom înțelege cum gândurile și experiențele noastre pot modela aceste relații. Alături de mine am plăcerea să o am invitată pe Elena Soare, coach de business și carieră, precum și talent business partner într-o companie multinațională din Germania. Bună, Elena! Sunt foarte mulțumită și bucuroasă că ai acceptat invitația mea și că astăzi avem ocazia să discutăm despre subiectul ăsta atât de interesant, care de altfel și în particular a stârnit atâtea discuții între noi. Bine ai venit! Bună, Diana! Și bună ziua, dragi ascultători! Eu cu Elena ne cunoaștem de ceva vreme, am fost împreună colege la Academia de Coaching aici în München și de atunci am rămas foarte apropiate, fiind parteneri deosebiți de buni de drumeție și de discuții de coaching, pe care noi îl vedem nu doar ca o profesie, ci mai exact ca un mod de viață, ca un fel de a fi și a acționa și în viața personală. Iar pentru cei care te urmăresc acum și nu te cunosc atât de bine, dacă dorești să împărtășești câte ceva despre tine? Sigur, Diana. Despre mine în câteva cuvinte. M-am născut în România, am studiat în București, unde de altfel am și absolvit programul de masterat în comunicare și resurse umane. De aproximativ 7 ani locuiesc în Germania. Sunt, așa cum spui și tu, talent business partner și coach la o companie de consultanță software. Practic coaching la servici și în timpul liber, coachingul fiind unul dintre marile mele pasiuni. Și îți mulțumesc, Diana, pentru invitația la discuția de astăzi despre o temă esențială pentru succes, atât în viața personală cât și în cea profesională. Mă bucur că avem astăzi împreună această discuție și te-aș ruga din perspectiva ta de expert, dacă poți să ne spui ce crezi, ce rol joacă încrederea în sine în dezvoltarea personală și profesională a unui om. Încrederea în sine și dezvoltarea merg mână în mână. Se susțin și se influențează în multiple moduri. Când cred cu tărie că orice aș alege să fac, mă voi descurca, voi învăța, voi ajunge unde vreau să ajung, atunci creez un mediu propice pentru dezvoltare. Și un posibil eșec va fi doar o lecție care mă va ajuta să cresc. În situația opusă, în care am îndoieli că mă voi descurca, în care am o încredere scăzută în mine, cred că am și tendința să evit provocările, să nu mă aventurez în necunoscut, să nu-mi testez limitele, pentru că simt frică. În acest caz, dezvoltarea nu va fi favorizată, căutată. Și un posibil eșec trăit de un om cu încredere scăzută poate fi interpretat ca o înfrângere, care îi va confirma în același timp încrederea redusă în sine. Pentru că tot ai adus în discuție eșecul, de ce consideri sau ce îi face pe oameni să le fie atât de frică de eșec? Când mă gândesc la eșec, Diana, mă gândesc la frică. Și frica este un subiect foarte important. De frică, de exemplu, putem alege să nu schimbăm nimic în viața noastră, putem rămâne, să zic așa, blocați.
Să nu uităm în această privință că alegerea este mereu prezentă, fie că sunt conștient sau nu de ea. De exemplu, și lipsa de acțiune este o alegere. Iar când vine vorba de frică, pentru a nu ne aventura într-un demers ce poate duce la eșec, cred că putem face diverse lucruri să ne ajutăm în această situație. Ceea ce ajută, de exemplu, în primul rând, ar fi conștientizarea că simțim frica. Iar ca soluție aș spune raționalizarea, fiindcă frica în sine este un mecanism de apărare. Întrebarea de bază ar fi dacă pericolul este real sau nu în respectiva situație. Și acesta ar putea fi punctul din care începem să demontăm o frică, practic evaluarea pericolului. Și din experiența mea, de cele mai multe ori acesta nu este real, este un pericol ireal, practic, raportat la un viitor care nu există încă și simpla înțelegerea acestui aspect ne poate ajuta să ne deblocăm și să trecem la acțiune cu curaj, chiar și dacă aceasta va însemna că nu vom fi neapărat de succes în demersul respectiv. Dar revin totuși la întrebarea mea, de ce crezi că oamenilor le e atât de frică de eșec? Cred că un eșec ne poate arăta faptul că nu suntem suficient de buni. Depinde foarte mult cum interpretăm eșecul. Un eșec nu este un eșec din natură. Este un eșec numai dacă îi atribuim o semnificație negativă, care ne confirmă cumva lipsa noastră de valoare sau lipsa noastră de încredere în sine. Putem interpreta un eșec ca pe o lecție de viață, din care luăm 2-3 lucruri pe care să le facem altfel în viitor, sau putem interpreta un eșec ca o înfrângere, care ne va descuraja din a face un demers similar în viitor. Deci gândul legat de eșec este cel care determină ce vom face, ce emoție vom simți și ce vom face mai departe la nivel practic cu lecția respectivă. Și atunci oamenii ar fi necesar să învețe că eșecul nu este nimic rău, este doar un mod de a învăța ce nu funcționează sau cum anume un lucru nu funcționează și să ne inspire să găsim alte soluții, alte metode prin care să facem acea situație sau lucru să funcționeze. Deci asta ar fi cum am putea privi pozitiv, ca pe o lecție din care să învățăm cum putem să facem data viitoare mai bine. Am început să vorbim despre încrederea în sine și nu am încercat să o definim, cu toate că definiția asta poate are o valoare personală, o interpretare personală, dar hai să vedem așa dacă putem să găsim un cadru pentru încrederea în sine și, în consecință, ce poate însemna și lipsa acesteia. Ca să definesc încrederea de sine, știi că eu am o tendință către logică și pragmatism. Aș putea să dau o definiție generoasă, generală, cum ar fi, e acel sentiment de siguranță de sine, de încredere în propriile abilități, competențe, în propria persoană. Dar când mă gândesc la încrederea în sine, mie îmi vin în minte 3 cuvinte. Cumva structura asta este în mintea mea de fiecare dată când acest concept este adus în discuție. Și anume, trioul gând, emoție, comportament. Ce înseamnă asta? Faptul că gândurile pe care le avem determină emoțiile pe care le simțim, care, la rândul lor, influențează felul în care ne comportăm, în care acționăm. Și sursa, începutul în acest trio, în acest model, este ce gândim despre noi. Practic, dialogul nostru interior. Un dialog pozitiv este evident asociat cu o încredere crescută în sine, pe când un dialog negativ este mai degrabă asociat cu o încredere scăzută în sine. Ai putea să ne dai niște exemple referitor la dialogul pozitiv și dialogul negativ? Absolut.
Când mă gândesc la dialog pozitiv, îmi vine în minte o situație concretă. Să spunem că merg la un interviu și în momentul în care îmi sunt adresate întrebări, îmi spun, pot să fac asta, o să las o impresie foarte bună, cu siguranță o să le placă de mine, sunt conștientă de valoarea mea și sunt capabilă să o articulez. Ăsta ar fi un exemplu concret de dialog pozitiv. Iar dacă la același interviu aș avea gânduri precum nu sunt în stare de nimic, niciodată n-am fost bună la interviuri, practic exagerări de genul mereu, niciodată, ăsta nu-i punctul meu forte, alții sunt mai buni decât mine la interviuri și cu siguranță nu o să primesc acest job. Practic, există o mare probabilitate ca potențialul angajator să nu aibă o impresie pozitivă despre noi. Doar pentru că, din felul în care gândim și cum ne simțim raportat la aceste gânduri, va fi asociat un comportament mai puțin convingător decât atunci când dialogul, limbajul pozitiv din mintea noastră influențează niște acțiuni în aceeași direcție. Da, și în plus ne subminează și încrederea în noi și practic de multe ori sau pentru anumite persoane care simt nevoia de schimbare, simt nevoia să facă altceva, practic le înfrânează să facă acest pas de frică că nu vor fi suficient de buni, de frică că nu vor fi acceptați practic. Absolut. Atunci, privind în această perspectivă, cum putem defini lipsa de încredere în sine? Cum se manifestă, practic? Putem să ne gândim legat de această întrebare și la niște simptome fizice și emoționale. Practic, văzând o persoană care nu are sau nu arată în afară încredere în sine, într-un context, de exemplu, de examen, putem vedea ca simptome fizice, fie transpirație, fie tremuratul corpului, persoana poate simți bătăi rapide ale inimii. Emoțional, cu siguranță apare frica. Simțim frică în momentele în care nu avem încredere în noi, ceea ce duce la posibil un blocaj, la evitarea asumării unor provocări, la procrastinare, cum spuneam mai devreme, la exagerare. De exemplu, avem gânduri direcția nu sunt bun de nimic, nu sunt bună de nimic, voi fi refuzată, nu voi fi aleasă, alții sunt mai buni decât mine. Cam așa cred eu că se manifestă emoțional o lipsă de încredere în sine. Am văzut că ai menționat de la început legătura cumva între lipsa încrederii în sine și frică, ceea ce cumva este normal, poate nu este o frică conștientă, dar este un fel de refuz de a acționa, un fel de blocaj, de amânare și de inacțiune în final. Dar în contrapartidă este curajul necesar, absolut, ca să avem încredere în noi? Avem nevoie de curaj? Cred că încrederea și curajul sunt două atribute care merg negreșit împreună. Asociez o încredere crescută cu a avea curaj și, de exemplu, când vreau să văd o schimbare în viața mea și am încredere că oricum s-ar întâmpla, îi voi face față cu succes, am și curaj și asta se vede în felul în care acționez. În contrapartidă, pot să am curaj fără să simt neapărat o încredere în mine nestrămutată, însă succesul acțiunii respective, faptul că reușesc ce îmi propun, în urma asumării de curaj, va contribui la cultivarea încrederii în sine. Deci zic că se influențează unul pe celălalt și atâta timp cât este începutul, o alegere conștientă, fie de a avea curaj, fie realizarea că am încredere în mine,
cealaltă parte va veni în poveste și în ceea ce aleg eu să fac. Eu așa cred că maestria stă în faptul că cu toate că ne este frică într-o situație, pentru că frica este umană și normală pentru oameni, ne păzește de multe, cu toate că ne este frică, să acționăm și să luăm deciziile pentru a nu rămâne în situația în care ne aflăm dacă vrem să mergem înainte. Adică să conștientizăm frica, să reușim să o înțelegem și cu toate că ne este frică, să reușim să facem pasul înspre acțiunile noastre, de exemplu. Sau nu știu dacă, din perspectiva ta, lucrul ăsta este echivalent cu curajul. Absolut, absolut. Sunt complet de acord și cred că cei care nu simt poate o încredere foarte, foarte crescută în ei înșiși ar trebui să-i dea o șansă acestui proces simplu, chiar dacă inițial nu cred neapărat că va funcționa în cazul lor. Mergând către ceva de care ți-e frică, atâta timp cât frica respectivă nu este reală, deci dacă nu implică un pericol fizic sau financiar, să spunem material, de exemplu, ne dăm seama că frica nu este reală. Făcând acest mic pas și văzând rezultatul apoi, va determina o reflexie care va contribui puțin la cultivarea încrederii în sine. Și cu toate astea, vedem o mulțime de oameni în jurul nostru și cei chiar cu care lucrăm, care au probleme de încredere în sine. Ce crezi că face sau care crezi că sunt cauzele care duc la lipsa încrederii în sine? O discuție foarte importantă și vastă, profundă, Diana. Cred că putem atinge doar câteva dintre aceste cauze, sau poate superficial, pentru că există în mod cert multe cauze asociate cu lipsa încrederii în sine sau cu o încredere scăzută în sine. Ca să le înțelegem, ajută, cred, să ne uităm în diversele etape ale vieții, îndeosebi în copilărie, la relația cu părinții, la dinamica cu ei, la relația cu persoanele apropiate și importante din viața noastră, care au avut, de exemplu, un impact semnificativ asupra felului în care am crescut. Foarte multe dintre credințele limitative pornesc de acolo, pot porni de acolo. Apoi, experiențe negative repetate, de-a lungul vieții pot consolida această lipsă de încredere, alături de alți factori, cum ar fi lipsa de experiență într-un anumit domeniu, lipsa de competențe, de cunoștințe. Și aici îmi vine în minte și perfecționismul, care îi caracterizează pe unii dintre noi. Când ne așteptăm la perfecțiune, cred că este ușor să spunem că munca noastră nu e suficient de bună sau chiar că noi nu suntem suficient de buni. Perfecționismul este o mare piedică în a avansa în ceea ce facem, indiferent că este viața personală sau carieră, pentru că atunci când ești perfecționist, încerci să faci lucru cât se poate mai bine și să-l îmbunătățești și iar să-l îmbunătățești, dar din păcate în viața asta, dacă ne uităm bine în jurul nostru, nu există perfecțiune, deci este utopic să credem că vom ajunge să facem lucrurile perfect. Și la un moment dat trebuie să ne oprim și atunci cum am putea să decidem că ceea ce facem este destul de bun? Aici îmi vin în minte și standardele, spre deosebire de perfecționism. Nu, una este să ai standarde înalte și alta este să fii perfecționist. Și aș mai menționa percepția. Propria percepție versus percepția celorlalți asupra ta și a muncii tale. Cine spune că ceva e suficient de bun? Asta este clar, este foarte relativ. Ce e suficient de bun e relativ. Ce crezi tu că e suficient de bun nu coincide cu ce spun alții că e suficient de bun. În mod cert, acționezi și trăiești într-un context social în care există anumite așteptări de la tine, poate chiar și niște standarde, mai mult sau mai puțin înalte, legate de munca ta. Aici mi se pare important efectiv să verifici percepția celorlalți
îndeosebi când lucrezi cu alții și rezultatul muncii tale va fi evaluat de altcineva, este important să știi cu ce standarde, practic, pornești la drum și să confirm cu ceilalți când ceva este suficient de bun pentru a fi dat mai departe și apoi să faci diferența între realitate și percepție. Practic, aici cred că și ajută foarte mult colectarea părerilor, impresiilor de la ceilalți, pentru că tu poate ai așteptări mari de la tine, ai standarde înalte în cum ar trebui să te porți, cum ar trebui să arate munca ta, dar comparându-le cu ale celorlalți, poți ajunge la concluzia că cu mai puțin timp și cu mai puțin efort poți obține un rezultat la fel de bun. Corect. Deci este foarte important să ne întoarcem și spre cei de lângă noi, colegi, parteneri de business sau familie și prieteni, ca să cerem părerea despre cât de bun poate să fie lucrul pe care vrem să îl facem. Și cred că ți s-a întâmplat vreodată, poate la un examen, să primești un rezultat foarte bun sau la un test, iar în mintea ta, înainte și după, să-ți fi spus: Doamne, n-am făcut aproape nimic, sunt atât de nemulțumită, cu siguranță rezultatul va fi nesatisfăcător. Eu cred că fac mai mult parte din echipa cealaltă, care speră să ia mai mult decât a făcut, pentru că, din păcate, nu sunt întotdeauna suficient de atentă, deci aș putea face mai mult. Da. Asta e Înseamnă că adevărat. ai un plus pentru încrederea în tine, fiindcă în momentul respectiv crezi în tine și dai cei mai buni din tine. Păi da, pentru că contează și pregătirea. Pregătirea la nivel de cunoștințe, la nivel de experiență, pregătirea în general pentru, nu știu, un examen, pentru un proiect, pentru ceea ce vrei să faci. Adică dacă ești pregătit, este un pas înspre a fi încrezător în tine că munca ta este de valoare și conține o anumită valoare. Dar să ne întoarcem puțin la cauza lipsei de încredere în sine, care pornește de multe ori din copilărie. Pentru că aici mi se pare important să amintim că până la 7 ani copiii nu prea au conștiință de sine și se bazează foarte mult pe părerea sau ceea ce spun părinții lor și pe experiența pe care o au în relație cu atitudinea părinților lor. Dacă părinții sunt foarte fricoși, dacă părinții nu au încredere în sine, de cele mai multe ori transmit lucrul ăsta, chiar dacă nu verbal, dar de multe ori se întâmplă să fie și verbal, și asupra copiilor, neîncurajându-i să facă un pas în afara zonei de confort. Ceea ce este foarte greșit pentru că îi descurajează pe copii să încerce ceva nou, să facă ceva nou și astfel să câștige încredere în sine. Mai este o etapă dificilă pe care am experimentat-o ca și mamă, este pubertatea. La pubertate se pot întâmpla multe și se pot întâmpla și cazuri în care, deși copilul a crescut încurajat și foarte viteaz, la pubertate, din cauza hormonilor, a războiului acesta intern hormonal, își pierd din acea încredere și atunci datoria părinților este să stea lângă copii și să-i sprijine și să le arate că, de fapt, percepția lor poate nu este conform realității, cel puțin în această perioadă. La încrederea în sine, există puține cazuri când unei persoane lipsește încrederea în sine în toate aspectele vieții. De cele mai multe ori, lipsa încrederii în sine este legată de o arie din viața noastră. Poate fi aria profesională sau aria socială și a relațiilor interumane. Ce ne poți spune, Elena, despre aspectul ăsta? Cu siguranță putem să resimți mai multă sau mai puțină încredere în noi în diferite arii ale vieții. Aici un rol important joacă cunoștințele și abilitățile alături de experiență.
Într-o meserie în care, de exemplu, am multe cunoștințe și abilități, competențe dezvoltate de-a lungul anilor, voi simți și voi arăta în exterior un grad crescut de încredere în sine. În același timp, poate am descoperit un hobby nou. De exemplu, aleg să învăț să cânt la pian și în această arie a vieții mele sunt la început. Dobândesc abilități și e posibil să nu par atât de sigură pe mine așa cum par la servici. Eu cred că, în esență, încrederea în noi există sau nu, dar comportamentul poate fi diferit în funcție de aria din viața noastră. Și aici poate este și cheia în cum cultivăm, cum creștem încrederea în sine, în acele arii în care nu avem atât de multă încredere cum ne-am dori. Și poate am putea prelua anumite aspecte și elemente din celelalte arii în care ne simțim foarte siguri pe noi, și putem face un pic de reflexie legată de care sunt gândurile noastre în acele arii în care suntem foarte siguri pe noi, ce ne spunem în momentul respectiv. Sau sunt ele cumva subconștiente, nu ne spunem nimic, pur și simplu facem. Este un domeniu interesant de observat de către noi înșine. Interesant. Ai citit nu de mult o conexiune foarte interesantă între încrederea în sine și libertate, cum că a avea încredere în sine îți dă o libertate și te impulsionează să explorezi, să fii curios. Care este părerea ta? Sunt complet de acord cu asta. Dacă mă gândesc la încredere în sine și ce sentiment îmi evocă, este clar unul de libertate, de lipsă de frică. Nu ți-e frică, ești liber să experimentezi și să înveți, să trăiești viața așa cum vine. Este un sentiment foarte plăcut, aproape de eliberare, de tot ce poate ceilalți așteaptă de la noi și de descoperire cu curiozitatea lumii în care trăim. Asta mă duce la un gând și anume la practicanții de sporturi extreme în legătură cu curajul, pentru că am auzit pe mulți dintre ei spunând că le-e atât de frică în momentul în care fac saltul, încât nu pot descrie, dar totuși, cu toate că le este frică, doresc atât de mult să experimenteze senzația sau succesul, încât frica pe moment nu mai contează. Cu toate că mi-e frică, accept și aleg să fac saltul. Și asta mi se pare foarte interesant pentru că mă duce la concluzia că e bine să fim curajoși, dar curajul cumva nu elimină frica. Adică nu suntem curajoși și nu mai avem nicio frică. Avem nevoie de un dram de curaj să ne depășim frica. Absolut. Și întrebarea este și unde trasăm linia. Unde spunem... Corect. Nu vrem alegem să nu fim atât de curajoși într-o anumită situație pentru că suntem conștienți de riscurile care sunt implicate și nu vrem să ni le asumăm. Cu sporturile extreme discuția este lungă. Sunt multe considerente aici și cred că este important să nu uităm că unele dintre ele implică și un grad crescut de risc. Și există situații în care o încredere excesivă de sine poate conduce la situații în care ne punem în pericol pe noi înșine și pe cei din jurul nostru. Referindu-ne la cazul special al sporturilor extreme, acești sportivi, acești oameni care aleg să practice astfel de activități sunt perfect conștienți de riscurile pe care le implică acțiunea respectivă și știu clar că poate să fie ultimul salt pe care îl fac. Și probabil că undeva în sinea lor au făcut pace cu acest gând. Însă noi, în general, nu vorbim despre situații atât de extreme. Dar există și în viața de zi cu zi oameni care sunt extrem de încrezători în sine, mai mult poate decât ar fi nevoie. Și uneori această
încredere în sine exagerată poate fi la fel de dezavantajoasă ca și lipsa încrederii în sine. Cum vezi tu aspectul ăsta? Într-adevăr, Diana, sunt de acord și am întâlnit astfel de oameni. În general, în cele mai multe cazuri, întâlnesc oameni care nu afișează atâta încredere în sine. Prin urmare, aș tinde să spun că sunt mai degrabă entuziasmată, încântată atunci când văd un om care arată mai multă încredere în sine, chiar și într-o situație necunoscută în care în interior nu simte atâta încredere în sine precum arată în afară. Evident că interviurile iarăși ar fi un exemplu. Poate unii oameni merg fără experiență la un anumit interviu și totuși știu să se prezinte foarte frumos și chiar să dea exemple concrete de activități pe care le-ar face cu încredere în sine, chiar dacă nu au experiență trecută din domeniul respectiv. Mai există și acea afirmație, știi, fă ceva până crezi în ce faci. În engleză, fă ceva, imită ceva, fake it until you make it. Make it. Exact. Cred că este o sămânță de adevăr acolo. Acum, evident, nu optez pentru a te expune unor riscuri prea mari, când diferența este foarte mare între ce se așteaptă ca tu să faci și ce poți face tu în realitate. Practic trebuie să-ți evaluezi propriile capabilități și să vezi cât de mare este distanța, să încerci să evaluezi acea distanță. Dacă nu este foarte mare, iar în contextul vieții tale îți poți permite să investești mai mult timp și mai multă energie în a învăța ceva ce e complet nou, în care trebuie să arăți imediat rezultate, ok. Însă, semnalul de alarmă este aici faptul că poți să fii în situația în care să ai un stres mult mai mare decât poți duce, iar un astfel de stres poate avea un impact negativ asupra ta pe toate planurile, fizic, emoțional, spiritual. Deci este necesar un grad de conștientizare ridicat a situației în care te afli și a ce ești dispus să faci și de asumare, practic, a ce ești dispus să faci pentru a ajunge unde vrei să ajungi. Exact. Ca să dau iarăși un exemplu extrem de încredere în sine, sunt acele persoane așa zise conmen. Nu știu exact denumirea în română, deci persoane care se dau a fi ceea ce nu sunt. Sunt, să zicem, persoane obișnuite, un contabil, de exemplu, și se dă pilot de avion, se dă medic dentist și efectiv performează în meseriile alea pentru o bună perioadă, nefiind demascați. Ceea ce mi se pare extraordinar sunt cazuri în istorie și da, ne punem întrebarea, de fapt, unde stă relația între pregătire și experiență și cunoștințe și încrederea în sine în final. În mod cert, sunt niște situații interesante, demne de observat și de analizat. Acum, în viața de zi cu zi, cred că, din păcate, întâlnim mai degrabă oameni care au, evident, mai puțină încredere în ei decât ar putea să aibă, ceea ce are impact asupra micilor și marilor decizii din fiecare zi. Și pentru că am vorbit mai înainte despre percepție, vreau să mă reîntorc un pic la ideea asta pentru că mi-am amintit de sindromul impostorului. Cum putem să categorizăm această problemă? Mă gândesc la un exemplu concret de vorbit în public. Pot simți, sau poate cu toții am simțit în viața noastră la un moment dat, când a trebuit să facem o prezentare, acest sindrom, comparându-ne, conștient sau nu, cu cineva care face prezentări foarte bine. Un public speaker sau cineva din mediul nostru care este foarte bun la așa ceva. Iar în comparație cu acea persoană, noi simțim poate în momentele acelea că nu avem atât de multe de împărtășit. Nu avem atât de multe de zis. De ce ne-ar asculta pe noi ceilalți? Și ce putem face practic cu el în situațiile respective? Aici îmi vin mai multe idei în minte. Ca să putem să scăpăm de el,
ar fi de ajutor să ne punem în situații similare în mod treptat, cu implicări, cu impact mai mic sau mai mare. Cu cât dobândim mai multă experiență, cu atât vom avea și mai multă încredere în noi, în relația cu această activitate. O altă întrebare care pe mine mă ajută mult în situațiile astea este: ce se poate întâmpla cel mai rău? La o prezentare, ce îmi vine în minte ar fi faptul că m-aș putea bloca sau că mi se adresează o întrebare la care nu știu să răspund. Gândindu-mă la aceste scenarii negative înainte să am prezentarea, mă determină să răspund deja acestor potențiale situații și să mă pregătesc pentru apariția lor probabilă sau posibilă în cursul prezentării. Prin urmare, gândindu-mă că aș putea să mă blochez, de exemplu, aș putea să-mi scriu răspunsurile sau cuvinte cheie pe o pagină de hârtie pe care să o am la mine în buzunar sau chiar în fața mea. Sau Da. referitor la întrebare, pur și simplu conștientizarea faptului că nu trebuie să le știi pe toate te poate conduce către a răspunde cu: ok, mă voi gândi sau voi reveni cu răspunsul la această întrebare după prezentare, în scris și cu exemple concrete legate de unde pot găsi răspunsul. Practic, astea ar fi potențiale moduri de a depăși de a învinge, de a depăși acest sindrom. Iar pentru fiecare situație concretă în care îl experimentăm, cred că este foarte de ajutor, în primul rând, să realizăm că îl avem, iar apoi să ne gândim cum putem să lucrăm cu el, să ne împrietenim cu el în timp ce ne aflăm în situația respectivă. Deci, ca să putem face față unei prezentări în public, da, e nevoie să ne pregătim un pic înainte. Asta ne-ar asigura că, indiferent de micile hâcuri care s-ar putea întâmpla, noi avem o soluție, noi avem o alternativă, un plan B, care să ne ajute să ieșim din acea situație. Și este normal să avem emoții, este normal poate să tremurăm un pic, dar în esență, dacă ne pregătim, dacă vizualizăm, dacă ne oferim înainte niște momente de vizualizare, cum vorbim în public, cum ne simțim stăpânii pe noi înșine, cum publicul apreciază ceea ce noi prezentăm, asta ne va ajuta totuși subliminal și subconștient să căpătăm un pic mai multă încredere în noi. Iar o altă metodă este să ne expunem, cum ai zis tu, treptat, de la prezentări mai mici, poate în fața echipei, din când în când, până ajungem să primim acea încredere în sine și să putem face prezentări și în fața unui public mai larg. Absolut, Diana. Și până la urmă, nu trebuie să ne comparăm cu cei mai buni din acest domeniu și aici iar perfecționismul joacă un rol. Simpla realizare a faptului că suntem pe o cale de dezvoltare în acea arie, învățăm, dobândim experiență și competențe, ne poate face să ne setăm un obiectiv mai puțin ambițios pe care îl putem atinge și care să ne dea încredere în noi mai departe. Comparația cu ceilalți iarăși este neproductivă pentru că de multe ori, cum ai spus și înainte, percepția nu este realitate și ceea ce percepem noi despre acei pe care îi considerăm mai sus sau mai valoroși decât noi, poate să fie doar o iluzie. Adevărul poate să fie cu totul altul și atunci nu ne facem decât un deserviciu să ne comparăm cu o imagine ideală pe care acea persoană alege să ne-o prezinte. Și în legătură cu faptul că un prezentator novice, cum sunt și eu de fapt, să mă compar cu cineva care are 10 de ani de experiență și a făcut o școală de televiziune, nu știu care este folosul să te compari, adică ideea să rămâi la nivelul tău, să practici, să exersezi, să înveți și te vei perfecționa. Dacă vrei în final, ca și în cazul meu, să fac niște cursuri care să-mi îmbunătățească dicția, prezența, starea de spirit, încrederea în mine, sigur, de ce nu? Dar ce mi se pare fascinant este că nu ne comparăm cu cei care sunt mai puțini decât noi
în Eh, diverse arii ale vieții. Ne comparăm întotdeauna cu cei care sunt mai mult decât noi. Și hmm. tocmai aici este provocarea, este problema. Poate ar trebui să acordăm atenție acestui aspect și atunci când ne simțim mai puțin decât alții, să vedem că sunt unii, deci nu cu un aer de superioritate să ne comparăm, dar să observăm că da, nu am ce vreau să am, nu sunt ce vreau să fiu, dar alți oameni, din păcate, n-au luxul pe care îl avem noi în situația pe care o avem acum. Și să fim recunoscători și mulțumitori și da, dacă nu suntem mulțumiți cu ceea ce avem sau ceea ce facem, există întotdeauna loc de a învăța, de a exersa, de a aduna mai multe cunoștințe și experiențe ca să ajungem acolo unde ne propunem în final. Pentru că ai pornit de la început cu legătura între gânduri, emoții și comportament, aș dori să revenim un pic pentru că este foarte important. Și de ce? Pentru că, în general, gândurile se pare că ne determină viața la mulți dintre noi. Trăim într-o societate atât de confortabilă, să zic așa, încât ne permite foarte mult timp de gândire. Și mulți dintre noi, probabil este o tendință așa masochistă, în loc să ne umple mintea cu scenarii pozitive și gânduri pozitive, de obicei noi vedem răul, potențialitatea răului. Probabil că este o chestie instinctuală de autoapărare, venind din preistoria rasei umane. Dar acum nu ne este de folos. Ne încurcă foarte mult în ceea ce vrem să facem și în confortul nostru psihic și emoțional. Și atunci, întrebarea mea ar fi ce poți sugera tu pentru cineva care are tendința asta de a gândi foarte mult și a gândi în negativ? Mă bucur că întrebi asta, Diana, și mie mi se părea că ar mai fi câteva idei de discutat în această privință. Aș vrea să amintesc cumva în acest context că noi nu suntem responsabili pentru primele noastre gânduri. Fie că sunt pozitive, fie că sunt negative, ele vin. Cred că mai puțin important e de unde vin, important este că vin, le avem. În schimb, suntem responsabili pentru ce facem cu primele noastre gânduri, practic pentru al doilea gând, dacă putem spune așa, și ce acțiune luăm în legătură cu gândul negativ care poate a apărut pur și simplu în mintea noastră. Aici mi se pare cheia, dacă vrem să schimbăm ceva în comportamentul nostru și să transformăm acele gânduri negative, să le reformulăm în gânduri pozitive. Momentul cheie este acela în care observăm: uite, gândurile astea negative au venit către mine. Le am. Fără a le bloca, fără a le anula, fără a le evita, le am. Au venit. Și apoi, adresarea întrebării: ce fac mai departe cu ele? Le am. Uite, sunt aici. Cum le pot reformula în ceva pozitiv? Realizând că persistența cu aceste gânduri nu va conduce la un rezultat pozitiv pentru mine. Aici, Diana, mi se pare important să găsim niște formulări, cum vrei să le spui, mantra, slogan, cuvinte cheie, simboluri, niște cuvinte care înseamnă ceva pentru noi, cu care rezonăm. Există foarte multe cărți, multă literatură, multe idei în direcția asta, care îți și dau exact o listă de mantre, de sloganuri pe care le poți îmbrățișa. Dacă nu te reprezintă, dacă nu rezonezi cu ele, dacă nu îți spun ceva, nu te vor ajuta cel mai probabil. Cel mai mult, aici eu recomand găsirea unor cuvinte care poate lua ceva timp. Poți să faci ceva exerciții înainte, cu un prieten, cu un coach, cu un părinte, oricine, în care ai încredere și care te poate ajuta pe calea asta să găsești acele cuvinte care pentru tine vor funcționa în reformularea acelor gânduri pozitive în gânduri negative. Pot fi atât de simple
încât să Mm, sune, eu pot să fac asta. Nu știu dacă tu ai ceva de genul ăsta. Da, cred că ai făcut o mică greșeală înainte. Ai spus că reformularea gândurilor pozitive în gânduri negative, te-ai referit invers. Exact, exact. Elena, ai putea să ne dai, în acest context, ai putea să ne dai un exemplu despre cum putem transforma un gând negativ într-unul pozitiv? Avem exemplul unui om căruia este teamă, care experimentează anxietate la gândul de a intra în vorbă cu oameni necunoscuți, care în momentele respective își spune: nu sunt capabil să inițiez conversații cu oameni necunoscuți. Cum am putea reformula acest gând într-unul pozitiv? Niște idei ar fi legate de găsirea unor pași intermediari pe care persoana îi poate parcurge în fiecare zi. De exemplu, timp de o săptămână, aș putea să-mi spun în această situație: pot să abordez o persoană necunoscută în fiecare zi sau sunt capabil să am o conversație cu un necunoscut săptămâna aceasta sau voi simți bucurie vorbind cu un om necunoscut astăzi. Sună optimist, Important este să trecem și de la declarație la acțiune și de a da. implementa gândul pozitiv. Dar, da, este totuși o diferență de conținut în momentul în care cineva își spune nu pot sub nicio formă să abordez într-o discuție o persoană necunoscută și nu pot încă să abordez o persoană necunoscută, dar voi încerca să găsesc modalități în care să pot să-mi întăresc încrederea în mine sau curajul ca să pot aborda o persoană necunoscută, nu știu, să o întreb ceva. Asta mă duce cu gândul la tinerii care se duc într-un bar, care și-ar dori să cunoască pe cineva, însă nu au curajul de a se duce la o persoană necunoscută și de a o aborda. Iar aici mă gândesc din nou la întrebarea: ce se poate întâmpla cel mai rău? Deci ce se poate întâmpla cel mai rău? Hai să vedem ce se poate întâmpla cel mai rău. Ce se poate întâmpla cel mai rău? Să spunem că persoana respectivă mă ignoră și va trebui să trăiesc cu uh, reacția de ignoranță. Nu-mi răspunde. Așa. Altceva ce se poate întâmpla? Lăsând deoparte scenariile pozitive, care sunt cel mai probabile în acest context, să spunem că aș primi o replică agresivă, pentru că Mm, am deranjat persoana respectivă. așa. E Caz în posibil, care da. mi-aș cere scuze. Îmi pare rău că te-am deranjat și aș putea pleca. Mhm. Dar dacă sub influența acestui gând că aș aborda persoana respectivă, dar n-am curajul sau eu știu ce o să zică, ce nu știu ce, nu o abordez. Deci e evident că nu am cum să știu cum a reacționa. Poate ar trebui să devin curios Hmm. și să-mi asum, ok, poate mă înjură. E o persoană necunoscută, de ce m-ar afecta că m-a înjurat, de exemplu? Nu știu, dau și eu un exemplu absurd. Hmm. Adică ce Aici importanță ar avea? importanța este dată de faptul că validarea celorlalți poate fi importantă pentru noi sau nu. De refuz și de ignoranța celorlalți, cu siguranță acestea sunt subiecte la care am putea lucra, la care ne-am putea uita. Bine, acum este cumva utopic să credem că acum toată lumea și-ar dori să fie în prezența noastră. Nu, sunt anumite persoane cu care simțim că ne-am putea conecta, cu altele nu și viceversa. Și anumite chestii nu se pot forța. Dacă sunt forțate, la un moment dat se destramă oricum. Dar de ce să nu dăm o șansă? De ce să nu încercăm? Pentru că, cum ai spus, ce se poate întâmpla cel mai rău? Ești trimis la plimbare sau Iată că trimisă la în cel mai rău plimbare. caz vom experimenta niște emoții negative, poate vom avea o reacție negativă din partea celuilalt, dar nu este un capăt de țară.
fac parte din viață și mai devreme sau mai târziu le vom avea oricum de-a lungul călătoriei noastre prin viață. Cu cât ne obișnuim cu ele, cu mai mult, cu atât vom putea face față cu mai multă încredere în noi în situații viitoare provocatoare. Asta este un alt aspect, sensibilitatea asta excesivă, care este și cultivată în ultima vreme, adică nu mai poți să-i spui unuia, "Bă, ești gras, da? Scuzați-mă, da? Poate e gras, da? Ok, de ce se este ofensat dacă îi se spune că e gras? Pentru că este gras. Adică dacă, bun, ești într-o situație care nu e fericită, să zicem, da? Dar trebuie să faci pace cu tine. Nu-ți place, încearcă să slăbești. Îți place, ești ok, care e problema? De ce te-ar deranja? Și ar trebui cumva să ne desensibilizăm, da? Adică nu omorâm o muscă și plângem că am omorât o muscă, adică generațiile astea care cresc acum parcă sunt de burete, nu poți să le spui nimic, că imediat sunt ofensați, imediat sunt bullied, se simt bullied, adică nu știu, probabil că și cum am fost noi în tinerețea noastră nu era ok, dar dacă mă gândesc că ca și adolescentă am suferit așa niște, aș putea să spun un fel de bullying, da? Dar chestia asta m-a întărit, nu știu cum să spun. Și acum chiar nici nu mai îmi pasă ce crede X și Y despre mine, mai ales dacă nu-i cunosc. Adică tăria interioară, cred că la asta mă refer. Să fii un om pe picioarele tale, să te ții drept, chiar dacă bate un pic vântul. Și dacă am jignit pe cineva, că, cu exemplul meu cu grașii, vă rog frumos să mă iertați. Și eu am fost mai grăsuță în tinerețe și mi-am tras multe adjective pe tema asta. Dar am supraviețuit. Sper că fără damage-uri mentale. Dar cred că dacă te simți Așa. jignit că ești numit gras de către alții, înseamnă că ai o problemă tu cu valoarea ta ca om și că validarea celorlalți contează, așa că mai degrabă ți-ai găsit validarea în interior și nu te-ar mai interesa ce spun alții despre tine. Exact, exact. Că Și alții asta nu fac face nimic parte. ca să te atace. Tu te simți atacat prin gândurile pe care le ai. Corect, corect. Și ține și de încrederea în sine. Absolut. Ceilalți îți pot spune ce vor ei să-ți spună. Important e ce crezi tu din asta și cât de mult te afectează ce spun ceilalți. Exact, exact. Din păcate ne apropiem și de finalul acestei discuții foarte interesante și aș vrea să concluzionez cu un gând care mi-a trecut acum prin cap și anume că încrederea în sine este atunci când treci la acțiune fără să îți pui o grămadă de întrebări. Oare este bine ce fac? Oare este corect? Oare pot să fac? Oare ce zice X? Oare ce zice Y? Deci în momentul când trecem la acțiune, atunci se poate spune că avem încredere în noi. Iar viceversa, atunci când întrebările pe care le-am menționat anterior ne umplu capul și ne răpesc timpul, înseamnă că lipsa noastră de încredere este acută și poate este cazul să ne gândim să facem ceva în sensul ăsta. Am văzut cum lipsa de încredere ne poate limita experiențele și ne poate ține blocați în inacțiune. Totodată am explorat relațiile subtile dintre încredere, frică, curaj, percepții greșite și perfecționism și cum pot influența acestea deciziile și progresul. Elena, pentru final, ce mesaj ai avea pentru cei care simt că le lipsește încrederea și nu știu de unde să înceapă? Pas curajos, mic, în fiecare zi, chiar dacă simțiți frică. Rugați o persoană dragă care crede în voi să vă susțină în cultivarea încrederii de sine și nu uitați să sărbătoriți în mod regulat micile reușite. Sunt convinsă că se vor transforma cu timpul în mari succese. Cu pași mici, oamenii reușesc să străbată distanțe enorme.
Iar acum, în încheiere, aș dori să lansăm o provocare de reflexie pentru cei care ne urmăresc. Primele întrebări ți le las ție, Elena, să le adresezi? Care sunt fricile sau nesiguranțele care vă rețin? Și ce prim pas ați putea face chiar acum, astăzi, pentru a le înfrunta? Ce gânduri negative vă împiedică să acționați cu încredere și cum le puteți transforma într-o forță constructivă? Elena, dragă, noi ne despărțim aici. Îți mulțumesc foarte mult pentru că ai acceptat să avem astăzi această discuție. Sper că urmăritorii noștri găsesc multe informații interesante și multe idei interesante care să îi ajute în drumul lor de construire a încrederei în sine. Îți mulțumesc și eu, Diana, pentru discuția interesantă și tema interesantă de astăzi. Vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de noi în acest episod. Noi suntem aici pentru a vă oferi sprijin și ghidare, fie prin împărtășirea de resurse, fie prin discuții deschise sau coaching one-on-one. Dacă aveți întrebări sau provocări specifice legate de încrederea în sine, ne puteți scrie și vom reveni cu un răspuns. Detaliile de contact, atât ale Elenei cât și ale mele, le veți găsi în ultimul cadru al acestei înregistrări și în descrierea emisiunii. Tot pe această temă a creșterii încrederii în sine, am pregătit un curs intensiv care va fi lansat în luna decembrie și este conceput exact pentru a vă ghida pe acest drum. Cursul include numeroase exerciții practice și materiale suplimentare care sunt menite să vă ajute să vă construiți și consolidați încrederea în toate aspectele vieții. De asemenea, vă aștept și vă invit cu drag la următorul episod al podcastului nostru, unde voi avea un invitat special. Până atunci, să aveți mult succes în călătoria voastră de construire a încrederii în sine și ne vedem curând!